Viceprimarul Pașcaniului Cristian Rățoi, liderul organizației locale a Pro-România, susține că îi pare rău că a fost de acord să colaboreze cu PNL și cu actualul primar, Marius Pintilie, pentru a forma o majoritate în legislativul pășcănean și că, pe viitor, sunt excluse astfel de înțelegeri. El a mai spus că este posibilă o colaborare cu PSD în perioada imediat următoare. Precizările au fost făcute în cadrul emisiunii Pulsul Zilei la BIT TV. O întrebare adresată de un telespectator la începutul emisiunii sună cam așa. Nu cumva e un spectacol pregătit atent pentru campania electorală cu doi actori, dumneavoastră și Marius Pintilie? Acum vă certați și după alegerile din 2024 să veniți din nou în cadrul unei alianțe? Și mie mi s-a transmis asta și eu vă spun drept că Cineva gândește că poate voi mai face vreodată alianța. Alianță cu PNL-ul? Nu. Categoric nu. Deci cu PNL-ul, care este Pintilie și Bodoașcă... Păi așa spuneți, PNL-ul este Pintilie și Bodoașcă? E Bodoașcă, Pintilie... Și alți sute de... Nemțanu și Cătălin Ponea. Atât? Ceilalți nu contează? Nu, eu vă spun ce văd din afară. Am înțeles. Bun, deci excludeți orice variantă de colaborare cu Pintilie, domnul Bodașcă și PNL-ul așa? Nu, bun. Colaborare, dacă nu, separați... Nu, electorală. Domne, că este un proiect pentru oraș. Electorală, da? Nu. Bun, haideți nu să trec. Pentru că, sincer vă spun, eu sunt stilul omului care tac, mă uit, văd, analizez cu un ghid și știți că este chestia aia. Iert, dar nu uit. Nu uitați, ok. Dar cu PSD-ul este posibilă o colaborare electorală? Vom vedea. Vom vedea, nu, mie nu-mi place să... Deci, și pot să mă pronunț înainte, mă pronunț foarte clar. Dar nu exclude. Deci am fost omul care am ținut la această colaborare, am făcut tot ce am putut. Și la început v-am zis, m-am aruncat să... Că toată lumea m-a ocărit când am intrat pe esplanadă, da? S-o sta cu minți oamenii, nu s-o atunci, nu-ți zis, bă, ne încurcă Rățoi, că uite ce face Rățoi, că nu. Deci, eu am căutat să fac ceva, să vadă că facem, gândim în altfel, vrem să facem și pe urmă, dar ne ia fața. Am înțeles. Oricât. Dar nu excludeți, înțeleg, dacă am înțeles bine, o colaborare cu PSD-ul. U? Nu, cu PSD-ul. Nu. Nu excludeți. Ok. Haideți să trecem la chestiunea administrativă. Dacă am colaborat cu PNL-ul, așa ar fi normal să colaborez cu PSD-ul. Da? Dar mai rămâne valabilă condiția aia? Să fie dați afară Pantaze și Nedelcu? Doamne, dar am spus-o și un milion de ori. Toată lumea zice așa. Dar am spus-o. Dar am spus-o în spirit de glumă, pentru că dacă vă uitați, eu chiar vă rog să puneți odată bucățica aia și să lăsați curgă emisiunea, să vedeți. Că am spus, domnule, am glumit. De cealaltă parte, liberalii susțin că viceprimarul pășcănean Cristian Rățoi ar trebui să anunțe oficial că rupe alianța și să renunțe la funcția deținută la primăria Pașcani. Precizările au fost făcute în cadrul unei conferințe de presă. Dacă domnul Cristian Rățoi, așa cum a afirmat, are alte planuri, nu-i mai convine situația în care este acum, crede că asocierea cu noi nu-i aduce niciun avantaj sau îl trage în jos, eu îl invit să declare public că rupe alianța, că nu mai vrea să fie viceprimar, că nu vrea să stea alături de noi la niciun eveniment, la nicio ocazie și dacă are alte planuri politice să se ducă la PSD sau să nu se ducă la PSD, asta îl privește pe domnia sa și o să explice cetățenilor care l-au votat.
Menționăm că cei doi parteneri de alianță se înțeleg tot mai puțin după ce primarul i-a retras o parte din sarcinile prevăzute în organigramă, iar viceprimarul nu a sprijinit prin vot o serie de proiecte propuse de edil. Relația s-a răcit complet după ce Cristian Rățoi a criticat și a refuzat să voteze proiectul de regulament pentru administrarea cimitirelor, prin care se intenționa impunerea a două taxe, și a propus ca cimitirele confesionale să rămână în administrarea bisericilor ca și până acum.